Iisus cu iubire, că Cel pentru noi a murit. Lăudați-L și dați-i mărire, că Cel pentru noi s-a jertfit. Eu vreau să cânt pe mielul de Tatăl sfințit, să cânt pe Cel ce nespus ne-a iubit. Cântați toți măreați ai putere, păcatul cel greu El a frânt, zdrobind moartea prin înviere, intrata în locul preasfânt. Eu vreau să cânt pe mielul de Tatăl sfințit, să cânt pe Cel ce nespus ne-a iubit. Cântați plini de avânt și speranță, Iisus e mereu printre noi. Veghin să avem siguranță, Păstorul îngrijește de ori. Eu vreau să cânt pe mielul de Tatăl sfințit, să cânt pe Cel ce nespus ne-a iubit. Cântați pe răscumpărătorul, pe Cel ce e viu pururea, pe Domnul și Mântuitorul, ce veșnic ne va îndruma. Eu vreau să cânt pe mielul de Tată sfințit, să cânt pe Cel ce nespus ne-a iubit. Amin. Sfânt ești, Dumnezeu puternic, chiar din zorii dimineții te slăvești și scânt. Sfânt ești, bun, milos și darnic, Doamne, ești veșnic, Tată, Fiu, Duh Sfânt. Sfânt ești, Sfinții toți îți cântă și înainte spun coroana de învingător. Heruvim și îngeri ție se închină, ieri
și veșnic, ești biruitor. Sfânt e, sfânt e, sfânt ești, norul te ascunde, ochiul păcătosului nu poate a te vedea. Sfânta totputernic, ești din veșnicie, Doamne Jehova, Tu ești dragostea. Sfânt e, sfânt e, sfânt ești, Domn atotputernic, tot ce ai creat te laudă în cer și pe pământ. Sfânt e, sfânt e, sfânt ești, bun, milos și darnic, Doamne, ești veșnic, Tată, Fiu, Duh Sfânt. Amin. Amin. Să ne rugăm lui Dumnezeu. Doamne, suntem copleșiți de măreția Ta, suntem copleșiți de sfințenia Ta, de aceea și în această dupămasă îți mulțumim că ne-ai dat harul acesta să stăm în prezența Ta. Nu stăm în ceea ce suntem noi, nu stăm în capacitatea noastră, nu stăm în meritele noastre, ci stăm în numele Domnului Iisus Hristos și în meritele pe care El le are înaintea Ta. De aceea mulțumim pentru că în El suntem socotiți neprihăniți. De aceea și în această dupămasă vrem să primești slava și cinstea din partea noastră. Oameni păcătoși, dar iertați în Iisus Hristos. Noi am cântat Sfânt ești și credem din toată inima. Dar mulțumim, Doamne, pentru că prin Duhul Sfânt ne dai și nouă posibilitatea să ne sfințim viața. De aceea mă rog pentru Biserica Harul din Năsăud și pentru toți împreună. Ajută-ne, Doamne, să ducem o viață sfântă și curată. Ne cer prin cuvânt, fiți sfinți că eu sunt sfânt. E o onoare și o cinste pe care ne-a dat-o în Hristos. De aceea te rog să binecuvintezi după masa aceasta. Binecuvintează părtășia noastră, binecuvintează cântarea, binecuvintează închinarea, predicarea, binecuvintează inimile noastre. Mulțumesc, Doamne, că în această dupămasă va fi o bucurie deosebită în locul acesta. Când, Doamne, doi tineri vor depune mărturie că ai primit în viața lor ca Domn și Mântuitor. Binecuvintează-l pe Ionuț, binecuvintează, Doamne, pe Cătălin. Te rog să le binecuvintezi viața lor, Doamne, hotărârea aceasta pe care au luat-o să fie până la capătul vieții. Vor veni încercări, vor veni ispite, dar noi știm că avem garanția Ta că ești cu noi în fiecare zi până la sfârșitul veacilor. Mulțumim, Doamne, că lucrezi în Năsăud, mulțumim că lucrezi în adunare. Vedem încă o dată, Doamne, că suferințele Tale și rodul muncii Tale nu este zadarnică. Ai spus că va vedea rodul muncii sufletul și se va înviora. Slăvit să fie numele Tău pentru 2 suflete mântuite. De aceea trebuie să-i binecuvintezi pe ei, familiile lor, să binezi biserica, Doamne, să binezi orașul, țara noastră și dorim, Doamne, atunci când Tu vei veni, să avem parte cu toții de împărăția Ta. Îți mulțumim că ne asculți în numele drag și scump a Domnului Iisus. Amin. Psalmul 110. Psalmul 110, ar vrea să citesc câteva versete. Primele 3, pagina 620. Domnul a zis Domnului meu, șezi la dreapta mea până voi pune pe vrășmașii Tăi sub picioarele Tale. Domnul va întinde din Sion toiagul de cârmuire al puterii Tale zicând, stăpânește în mijlocul vrășmașilor Tăi. Poporul Tău este plin de înflăcărare când îți aduni oștirea, cu podoabe sfinte ca din sânul zorilor, vine tineretul Tău la tine ca roa. Amin. Vreau să luați locurile și dorim să binecuvântăm pe Dumnezeu în această dupămasă pentru modul în care lucrează. Vântul suflă încotro vrea. Spunea Domnul Iisus lui Nicodim, nu-l vezi de unde vine și nu știi unde se duce, dar vezi efectul. Slavă lui Dumnezeu că Duhul Sfânt lucrează în adunare. Și în această dupămasă vom avea bucuria de a avea părtășie unii cu alții,
în prezența Domnului, să ascultăm Evanghelia, dorim ca Dumnezeu să-L îmbrace cu har pe Andrei, în predicarea Evangheliei, în conducerea slujbei în această vasă și-ar vrea și pe mine să mă sfințească Dumnezeu și pe toți. Vom avea și depunerea mărturiei, pentru că, nu uitați, spuneam dimineață la adunarea generală, ceea ce facem noi aici nu este o lucrare omenească, ci este o lucrare dumnezeiască. Hristos își zidește biserica. Biserica are un cuvânt greu în lumea aceasta, să știți. Biserica are un cuvânt greu. Este poporul lui Dumnezeu răscumpărat prin Hristos. Și ce leagă biserica pe pământ, să știți că e legat în cer. De aceea a vrea ca să înțelegem autoritatea lui Hristos în adunare. El este capul bisericii, noi suntem mădulare, dar formăm poporul lui, slăvit să fie Domnul. De aceea vă spun cu drag, bine ați venit în această dupămasă, în casa lui Dumnezeu și probabil că ați anticipat când am citit versetul 3, poporul tău este plin de înflăcărare când îți aduni oștirea. Fraților, să fim plini de bucurie. Când Dumnezeu își adună oștirea, spune, poporul este plin de înflăcărare și a vrea să văd bucuria mântuirii în inimile noastre. Cineva spunea, frate, dar tot timpul ești bucuros, tot timpul ești bucuros. Pentru că ceea ce comoară din inimă este inestimabilă prin faptul că suntem copii de Dumnezeu, răscumpărați prin Hristos Domnul. Voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu, spune Apostolul Petru, prin credință. Pentru mântuirea gata să fie descoperită la sfârșitul veacurilor. În ea voi vă bucurați mult, măcar că acum dacă sunteți întristați pentru puțină vreme prin felurite încercări. Pentru că veți dobândi ca sfârșit al credinței voastre ce? Mântuirea sufletelor voastre. Doamne, mulțumim că ne-ai pregătit o moștenire în cer. Dorim să ajungem acolo și dorim ca numele Domnului să fie slăvit și în această dupămasă, în locul acesta. Amin. Am dorit tinerii să laude pe Domnul cu două cântări, poate că vor mai fi și altele. Da? Două cântări și dacă Domnul ne va îngădui și vom fi cu viață duminica viitoare, se va apă și doi tineri doresc să-L mărturisească pe Hristos în apa botezului. E vorba de Cătălin, ne-am rugat pentru el, ne-am rugat pentru Ionuț și vedem, dragii mei, puterea rugăciunilor bisericii. E mare bucurie, spune cuvântul, în cer pentru un păcătos care se pocăiește. După ce veți cânta voi două cântări, Cătălin va avea primul mărturia de modul în care Dumnezeu a avut milă de el și cum spune aici, ca podoabe sfinte, ca din sânul zorilor, vine tineretul tău la tine. Anticipa fratele Andreas dimineață de ispitirea permanentă a celui rău care vine asupra noastră. Dar a arătat că cel care a fost ispitit ca și noi, dar fără de păcat, poate să vină în ajutorul celor care sunt ispitiți. De aceea i-am chemat puțin în birou, le-am spus doar câteva cuvinte de încurajare, de îmbărbătare și, așa cum spune Scriptura, tineretul vine la tine ca roa. Doamne, de fapt, e o soră care nu uită niciodată și mă bucur. Doamne, umple biserica aceasta de tineri din Năsăud. E o bucurie să vezi că și din familiile noastre și copiii noștri și nu numai, fică din Răbrișoara sau din altă parte, Dumnezeu adună popor la poporul lui. Dorim tinerii să laude pe Domnul, apoi vom asculta mărturia lui Cătălin, apoi încă o cântare cu tinerii, deci două așa și încă una după aceea și apoi vom asculta următoarea mărturie.
mea, tânjește după curțile tale, sufletul meu, suspină după al tău rocaș. Mi se tobesc oasele de dor după tine, iar ochii plâng neîncetat. Privesc spre locul sfânt, ca să-ți văd puterea și slava, de bunătatea ta peste viața mea. Aștept în tăcere răspunsul tău, Doamne, vino, nu întârzia. Te voi binecuvânta, dar toată viața mea și în numele tău voi ridica mâinile. Lauda ta va fi mereu în gura mea, te iubesc, o Domnul meu. Inima mea tânjește după curțile tale, sufletul meu suspină după al tău locaș. Mi se topesc oasele de dor după tine, iar ochii plâng neîncetat. Privesc spre locul sfânt, ca să-ți văd puterea și slava,
Cătălin, stai cu la microfon, Ionuț. Pace, mă numesc Tușinean Cătălin, am 17 ani și am vrut să mă întorc la Domnul pentru că zice tinere, bucură-te de tinerețea ta și m-am bucurat prea mult. Amin. Amin. Stai, Cătălin, stai. A fost o seară de evangelizare, de fapt ultima seară când fratele de la Siret a făcut provocarea aceea, ultima ocazie. Nu știm noi când e ultima ocazie. Chiar dacă mărturia este scurtă, îl cunoaștem pe Cătălin, îi spuneam cu altă ocazie, te-am ținut în brațe când ai fost adus la binecuvântare. A fost o bucurie pentru familia Tușineanu, pentru Marcel și pentru Codruța că al doilea născut a fost un băiat și părinții își pun mari nădejde în copiii lor. Prima dată a fost Mădălina și ea l-a primit pe Domnul și sunt convins că părinții s-au rugat mult, dar s-a rugat și biserica mult pentru Cătălin. Spunea Cătălin, m-am bucurat prea mult. M-a șocat expresia asta. Într-adevăr, până la 17 ani, alții zic, domnule, vreau să mă bucur până la 50, la 60 de ani. El și-a dat seama că a fost o bucurie a lumii, o bucurie care îți aduce nesiguranță, o bucurie vremelnică, cum spunea de Moise, n-a vrut să se numească fiul fiicei lui Faraon, să se bucure de plăcerile de o clipă ale păcatului și a vrut mai degrabă să sufere cu poporul lui Dumnezeu. Și hotărârea a luat-o atunci, în acea duminică de 9 februarie, seara. Am văzut atunci că Duhul Dumnezeu l-a cercetat și spunea atunci, frate Radu, când faci botezul? N-am știut noi când Dumnezeu va lucra. Dar slavă lui Dumnezeu că Dumnezeu pregătește ocaziile și ne dă posibilitatea să-L mărturisim ca Domn și Mântuitor în viața noastră. Cătălin, vrea să te întreb, ești convins că Iisus Hristos a murit pentru tine și pentru păcatele tale? Da. Și că fără Iisus nu este iertare? Da. Domnul să te întărească. Am vrea să ne rugăm în continuare, am vrea să-i susținem în rugăciune, am vrea să-i purtăm în protecția aceasta pe care Dumnezeu o conferă în Biserica lui Hristos. Am vrea să întreb biserica dacă sunteți de acord ca să fie primit Cătălin. Cătălin, uite-te la mâinile bisericii. Sunt mâini pline de dragoste. Mulțumesc din toată inima. Sunt mâini care apreciază, dar în același timp este o responsabilitate care apasă de acum și pe omerii tăi. De acum nu vei fi Cătălin, vei fi fratele Cătălin. Să știți că e mare diferență. Frați și surori în Hristos. Mântuitorul spunea, acela care face voia Tatălui meu care este în cerul, îmi este frate, soră și mamă. Chiar dacă încă ești tânăr, dar tu faci parte de acum din biserica celor răscumpărați. Repet, nu mai ești orice, tu ești mădular din trupul lui Hristos. Dumnezeu să te întărească și hotărârea aceasta pe care ai luat-o să fie până la capătul vieții. Indiferent, spuneam, parcă a fost prefațat în mesajul de azi dimineață de ispitele care vor veni, va încerca diavolul. Dar nu uita, Apostolul Pavel ne asigură următorul lucru. Cel ce a început în voi, și acum particularizez, cel ce a început în tine, această lucrare bună, o va desăvârși până în ziua lui Iisus Hristos. Dacă Dumnezeu va îngădui, duminică dimineața, în haine albe, vei mărturisi în apa botezului de mântuirea pe care Dumnezeu s-a dat în Hristos. Amin. Tineri, haideți să mai lăudăm pe Domnul cu o cântare și apoi vom asculta și pe Ionuț în mărturia lui de modul în care Dumnezeu a lucrat în viața lui. Mișu, ce cântare cântăm? Cum? Da, cântăm cântarea Te-am ales. Haideți cu toată adunarea. Haideți cu toată adunarea, Te-am ales, Te-am ales. ...224.
te-am ales, te-am ales, dintre mii și mii de mii, te-am ales. Glasuri multe m-au strigat, pâini întinse m-au chemat, dar din toate neînțeles, te-am ales, te-am ales, te-am ales, dintre mii și mii de mii, te-am ales. Nimeni n-a iubit mai mult, în drag vieții greu umult, cât iubirea înțeles, te-am ales, te-am ales, te-am ales, dintre mii și mii de mii, te-am ales. Cum puteam să nu-ți răspund, cum puteam să mă ascund, când pe cruce neînțeles m-ai ales, te-am ales, te-am ales, dintre mii și mii de mii, te-am ales. Vreau să-ți mulțumesc de plin pentru harul tău divin, cât prin el te-am înțeles, te-am ales. Amin. Ionuț? Bună ziua, mă numesc Colariu Adrian și sunt din comuna Rebreșoara. Vreau să vă spun că am început să cunosc, să citesc Biblia după ce în școală am fumat, am băut, m-am drogat și m-am dus la Penticostali cam un an și după aia am venit aici. După cam un an. Și vreau să spun că nu știu ce să mai spun. Cum ai simțit lucrarea lui Dumnezeu în viața ta? Ce te-a tras în adunare? De ce ai continuat să vii? Pentru că aici, vedeți, nu sunt formele în care le oferă lumea, nu sunt distracții de un fel sau de altul. Ce te-a determinat, Ionuț, să vii în adunare, să fii consecvent, să te implici în... ai simțit chemarea lui Hristos? Da, păi, ce să spun? Vreau să spun că dacă cumva pățești ceva sau mori, să n-ajungi în iad. Da. Pentru că Evanghelia are putere pentru mântuirea fiecărui care crede. în Iisus. Da, slavă lui Dumnezeu. Ionuț, așa când a venit, a spus: frate Radu, vreau să mă întorc. Asigurat. Slavă Domnului, pentru că noi înțelegem altfel de asigurare. Asigurare în mâna Domnului Iisus Hristos. Și atunci, cum spune Pavel, fie că trăim, fie că murim, suntem ai Domnului. A fost chemat, cred că la început, de sora Savetuca Popa, așa sau cu Saul.
a fost colegi de clasă în cadrul liceului, dar ne bucurăm pentru că în urmă de un an de zile, la ceva serie de evangelizare, Ionuț a început să vină la adunare. Ne-am bucurat de el. Ne-am bucurat că vedem că Dumnezeu lucrează în inima tinerilor și Dumnezeu răspunde rugăciunilor noastre. Ionuț, ești hotărât să-L urmezi pe Domnul până la capătul vieții? Da. Domnul să te întărească. Nu va fi ușor. Să știți că dacă Domnul Iisus spunea că unii va avea dușman pe cei din casa lui, vreau să spun, biserica trebuie să-i ofere lui Ionuț o familie. Aici trebuie să găsească tată care îl înțelege, aici trebuie să găsească mamă care îl înțelege, aici trebuie să găsească surori și frați în Hristos care să-l înțeleagă. Să știți că este într-o mare bătălie spirituală, pentru mine și pentru alții care ne-am născut în familie, a fost foarte ușor. Îi spuneam lui Adi și lui Gabriel, unde? Da, e ușor să ai sprijin, dar când cei din familie nu te sprijină, nu e ușor. Dar nu uita, Ionuț, Mântuitorul spunea, cel care sunt săpați în palmele mele, nimeni și nimic nu-i smulge de acolo. Și iată că eu sunt cu voi, o garanție extraordinară, în toate zilele până la sfârșitul veacurilor. Între biserica, dacă este de acord, ca duminică, Ionuț, uită-te cu drag la mâinile ridicate, care te primește cu atâta drag în sânul. Am vrea să iei locul. Fraților, am vrea să avem un moment de rugăciune și am vrea cu 2 frați și cu 2 surori să ne rugăm în mod special pentru Cătălin și pentru Ionuț. Dar în același timp ne vom ruga și pentru tinerii din orașul Năsăud. Dumnezeu să-i cerceteze. Noi, în discuțiile noastre, de multe ori spuneam, oare ce va fi peste 20 de ani? Mulți dintre noi poate nu vom mai fi peste 20 de ani. Ce va fi peste 30 de ani, peste 40 de ani? Spunea fratele Sever, știți că azi dimineața am luat o hotărâre să facem ceva la Demisol, da, acolo să pregătim, și spunea, măi, nu fac pentru mine, spunea la Mișu, eu fac pentru Alexandra. Uitați acolo, Alexandra n-are treaba acum cu noi, dar aici e foarte important biserica de astăzi să se gândească pentru biserica de mâine. Frații de astăzi să se gândească pentru frații de mâine. Când spun mâine, mă gândesc la peste 10 ani, 20 de ani și Scriptura spune că Iisus Hristos îți zidește biserica. Fraților, să mulțumim lui Dumnezeu că Iisus Hristos zidește biserica. Prin ceea ce câștigă, prin ceea ce El oferă mântuirea, și am vrea să ne ridicăm în picioare și am vrea fratele Istrate, împreună cu fratele Sever, apoi sora Anuță Burcușer și sora Maria, să mulțumească lui Dumnezeu în primul rând pentru acești 2 tineri. Ne rugăm ca Dumnezeu să-i poarte în brațele lor. Ne rugăm să aibă protecția lui, sângele lui Hristos peste viața lor, peste familiile lor, și să ne rugăm și pentru lucrarea duminică. Prin rugăciunea acestor 2 frați și acestor 2 surori vom avea și momentul de rugăciune în această după masă. Mulțumim. Amin. Amin. Mulțumim. Amin. Doamne, binecuvintează. Amin. Amin. Doamne, binecuvintează-i, te rugăm. Amin. Păzește-i, Doamne, în numele Tău, Doamne. Amin. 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 Te rugăm, Doamne. Așa te rugăm, Doamne. Amin. Amin. Te rugăm, lucrează în orașul Năsăud, Doamne. Amin. Amin. Amin.
Te rog, amin. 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 Și nimic să nu se poată întâmpla, Doamne, dar cumva sunt, Doamne, pe calea cea bună, Doamne. Dar te rog, Doamne, să-i păzești. Amin. Dar în continuare te rog, Doamne, pentru orașul Năsău. Amin. Tineretul din Năsău, Doamne. Amin. Doamne, lucrează, Doamne, te rugăm. Apel, Doamne, la Tine. Amin. Iar în continuare te rog pentru familiile fraților Tine. Amin. Să-i păzești și să-i păzești. Te rugăm, lucrează, Doamne. Aibă numai bucurii din partea lui. Amin. Iar în continuare tot ce vom face spre slava numelui Tău să fie binecuvântat, Doamne. Amin. În numele Tău m-am rugat, amin. Amin. Da, îți mulțumim. Amin. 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 Te rugăm, Doamne. Amin. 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 Amin, Doamne, te rugăm. Amin. Trebuie să-i binecuvintezi, Doamne. Amin. Te rugăm, Doamne. Doamne, păzește-i numele Tău. Amin. Amin. Slavă Ție, Doamne. Amin. Slavă Ție, Doamne. Amin. Slavă Ție, Doamne. Amin. Amin. Doamne, dură-te, te rugăm. Și pentru Remus te rugăm, Doamne. Amin. Amin. Doamne, lucrează în viața lui Remus. Amin. Te rugăm, Doamne. Amin. Te rugăm, Doamne. Amin. Amin. Ai milă, Doamne, în bunătatea Ta te rugăm. Amin. Amin. Doamne, îndură-te, te rugăm. Lucrează, Doamne, la inimile lor. Amin. Te rugăm, Doamne. Amin. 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 Mulțumim, Doamne. Amin. Slăvit să fie numele Tău. Amin. Mulțumim, Doamne. Amin. Te rugăm, Doamne. Amin. Păzește-l și pe Ionuț, Doamne. Amin. Doamne, îndură-te, te rugăm în bunătatea Ta, lucrează la inimile lor, Doamne. Amin. Amin. Ai milă, Doamne, te rugăm, îndură-te de Marian, te rugăm. Amin. Ascultă rugăciunea noastră, Doamne. Amin. Amin. Te rugăm, Doamne, îndură-te, Doamne. Ai milă, Doamne. Amin. Doamne, îndură-te în bunătatea Ta, te rugăm. Amin. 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 Te rugăm, Doamne.
Amin. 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 Vă rog să luați locurile. Frate Doru, ai pregătit o cântare? Ascultăm pe fratele Doru, apoi o cântare comună și apoi pregătim inimile să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. De bogat și minunat este cuvântul sfânt, căci mult avem de învățat, trăim pe acest pământ. Eu încă nu sunt pregătit, am deschis Biblia, din toate cele ce-am citit, iată ce îmi scria. În dragoste supuneți-vă, în pace să trăiți, cu adevărat iubiți-vă, de rău să vă feriți. În dragoste supuneți-vă, în pace să trăiți, cu adevărat iubiți-vă, de rău să vă feriți. Nu faceți certuri de spinări, trăiți în pacea sa, căci Domnul ne-a înfrățit pe toți pe dealul Golgota. În dragoste supuneți-vă, în pace să trăiți, cu adevărat iubiți-vă, de rău să vă feriți. În dragoste supuneți-vă, în pace să trăiți, cu adevărat iubiți-vă, de rău să vă feriți. Gândiți-vă că sunteți frați, răscumpărați uniți, că tot suntem de același neam și toți pe cer priviți. În dragoste supuneți-vă, în pace să trăiți, cu adevărat iubiți-vă, de rău să vă feriți. În dragoste supuneți-vă, în pace să trăiți, cu adevărat iubiți-vă, de rău să vă feriți. E atât de greu de înaintat, sunteți cu toți loviți, strângeți doar rândurile acum, că-și muri de luptat. În dragoste supuneți-vă, în pace să trăiți, cu adevărat iubiți-vă, de rău să vă feriți. În dragoste supuneți-vă, în pace să trăiți, cu adevărat iubiți-vă, de rău să vă feriți. Amin.
Cântarea 234, în timpul acesta îl onorăm pe Dumnezeu cu darurile noastre de bunăvoie. Mântuire ni s-a dat fără nicio plată, prin Iisus crucificat, fără nicio plată. Și după această cântare pregătim inimile să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Mântuire ni s-a dat fără nicio plată, prin Iisus crucificat, fără nicio plată. Doar Hristos ne-a mântuit, de păcat ne-a izbăvit, cât de mult El ne-a iubit, fără nicio plată. Curge un bogat izvor, fără nicio plată, veșnic și mântuitor, fără nicio plată. Ori și cine care vrea, însetat din El să bea, mântuire va afla, fără nicio plată. De Iisus tu ești iubit, fără nicio plată. Vrei să fii tu mântuit, fără nicio plată. Viața ta să-i-o predai, este tot ce poți să-i dai, să ajungi la El în rai, fără nicio plată. Viața ta să-i-o predai, este tot ce poți să-i dai, să ajungi la El în rai, fără nicio plată. Amin. Haideți să deschidem Sfintele Scripturi în Cartea Romani, capitolul 8, începând cu versetul 28, pagina 1102. După citirea cuvântului Domnului, îl rog pe un tânăr să se roage pentru predicare. Romani 8, de la 28 începând. Pe de altă parte, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, și anume spre binele celor ce sunt chemați după planul Său. Căci pe aceea pe care i-a cunoscut mai dinainte, i-a și hotărât mai dinainte să fie asemenea chipului Fiului Său, pentru ca El să fie cel întâi născut între frați. Și pe aceea pe care i-a hotărât mai dinainte, i-a și chemat, și pe aceea pe care i-a chemat, i-a și socotit neprihăniți, iar pe aceea pe care i-a socotit neprihăniți, i-a și proslăvit. Deci, ce vom zice noi în fața tuturor acestor lucruri? Dacă Dumnezeu este pentru noi, cine va fi împotriva noastră? El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său, ci l-a dat pentru noi toți, cum nu ne va da fără plată împreună cu El toate lucrurile? Amin. Amin. Ne rugăm printr-un tânăr, îndemnat de Domnul. Amin. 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 Te rugăm. Amin. Te rog. Amin. Te rugăm. Amin. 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 Putem ocupa locurile? Mărturisesc că la fel de uimit sunt și eu ca dumneavoastră să văd cum Dumnezeu lucrează și schimbă tineri, și ne rugăm ca Dumnezeu să continue să lucreze în viețile tinerilor
din acest oraș și mi-a plăcut mult rugăciunea uneia dintre surori care zicea: Doamne, mântuiește tinerii de pe strada mea. Când zici oamenii de pe strada mea, e puțin mai personal decât oamenii din tot orașul, că nu știm pe toți oamenii din tot orașul, dar oamenii de pe strada noastră sunt oamenii cu care am petrecut mulți ani împreună și poate copiii noștri s-au certat uneori pe stradă sau s-au împăcat, s-au jucat împreună și poate uneori am mers la o cafea sau am discutat multe lucruri și cunoaștem mai, într-un mod mai personal. De aceea, haideți să continuăm să ne rugăm pentru oamenii pe care îi cunoaștem personal, că ni sunt oameni apropiați de suflet și Dumnezeu poate să lucreze, slăvit să fie numele Lui. În continuarea mesajului de dimineață, care ne-a ilustrat modul în care Domnul Iisus a izbândit împotriva ispitelor celui rău, aș vrea să ne uităm în acest text, în seara aceasta, și să vedem câteva motive pentru care să luptăm împotriva ispitelor. De dimineață am văzut că ispitele vor fi cu noi până în clipa în care murim, pentru că firea noastră pământească va fi cu noi până când murim. Diavolul va fi activ în viețile noastre și în viețile celor din jur, va fi lângă noi mereu, încercând să ne ducă la păcat. De aceea este important să ne amintim că în fiecare zi avem de purtat o luptă. În fiecare zi trebuie să fim vigilenți. De aceea Domnul Iisus deseori a spus: vegheați și rugați-vă. Vegheați și rugați-vă, pentru că în fiecare zi se ia de la început această luptă spirituală, de dimineața până seara, când închidem ochii și ne ducem la culcare. Avem de purtat această luptă. De asemenea, cele 3 uși prin care diavolul încearcă să strecoare păcatul în viața noastră și la care ne-am uitat, și anume slăbiciunile trupului nostru, strălucirea lumii și Sfintele Scripturi, vor fi mereu acolo, vor fi mereu în jurul nostru și trebuie să fim pregătiți să apărăm acele zone sensibile. Când diavolul va veni împotriva noastră, trebuie să le apărăm. Asemenea, unui dig care trebuie protejat, dacă există o zonă mai slabă, cei care lucrează la apele române se duc și lucrează acolo și construiesc mai departe și încearcă să întărească acel zid și acel dig. La fel și noi avem zone mai sensibile, fie că este la nivelul păcatelor tinereții, păcatele limbii, probleme în socializare unii cu alții, depresii, toate acestea noi le știm și e tare important să ne pregătim să le înfruntăm. Și în seara aceasta aș vrea să ne uităm la Dumnezeu, la Domnul Iisus și la Duhul Sfânt și să găsim 5 acțiuni pe care El le-a făcut în dreptul nostru și de dragul cărora noi trebuie să ne luptăm împotriva păcatelor. Când ne uităm la Dumnezeu și vedem atâtea porunci pe care El ni le dă, de multe ori ne gândim: Doamne, dar tu atâtea cerințe ai de la mine, să mă înfrânez de la asta, să mă înfrânez de la cealaltă, să îmi închid gura și să nu răspund, îmi poruncești atâtea lucruri pe care să le fac, dar oare de dragul cărui motiv să le fac? Ce mă motivează pe mine, Doamne, să ascult de Tine? Și de dimineață am văzut că ne motivează urâțenia celui rău. Toate ispitele vin de la cel rău și nu este nimic frumos, nu este nimic atrăgător în cel rău. În seara aceasta aș vrea să ne uităm la Dumnezeu și să vedem că totul este frumos în El, totul este atrăgător la Dumnezeu. Și 5 acțiuni sunt cele pe care le prezintă Apostolul Pavel aici, prin care ne este arătată dragostea lui Dumnezeu. De multe ori copiii se uită la părinți și zic: oare prin ce mă iubesc părinții mei? Ce acțiuni întreprind părinții mei ca să-mi dau seama că ei mă iubesc? Și noi, ca și copii, de multe ori ne tot plângem că tata nu mă lasă să fac aia, mama nu mă lasă să fac aia, dar dacă ne gândim la orele pe care le-au petrecut părinții noștri de nesomn ca noi să creștem mari, legănându-ne sau pregătind hrana în fiecare zi, sau având atâta răbdare cu noi și cei care ați avut copii, știți cum e cu un copilaș mic care tot întreabă de ce? Părintele are multă răbdare cu el. La fel și Tatăl nostru Ceresc întreprinde multe acțiuni prin care, într-un fel, îi se autentifică dragostea, îi se autorizează dreptul de a ne cere
să ne abținem de la păcat, să fugim de ispite. Mai întâi de toate este preștiința lui Dumnezeu. Dacă vă uitați aici, în versetul 28, ne se spune în partea a doua că Dumnezeu, toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce sunt chemați după planul lui Dumnezeu. Și merge mai departe, căci pe aceea pe care i-a cunoscut mai dinainte, i-a și hotărât mai dinainte. Ne spune Sfânta Scriptură că Dumnezeu este omniscient. Aceasta înseamnă că Dumnezeu este în afara timpului, este undeva dincolo de timp și spațiu. E ca și cum ar fi Dumnezeu pe un munte și El vede tot ce mișcă în oraș. Dumnezeu vede trecutul, prezentul și viitorul la fel. Pentru noi timpul este secvențial. Știm ce s-a întâmplat ieri, alaltăieri, săptămâna trecută, știm ce se petrece astăzi și chiar în prezent, dar nu știm ce va fi mâine. Este secvențial timpul pe care noi îl petrecem, pe când Dumnezeu este în afara timpului și El cunoaște toate lucrurile. Ne uităm puțin în Psalmul 139 și vedem cum este descris aici acest atribut al lui Dumnezeu, preștiința Lui. Versetul 1 începând. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele. Căci nu mi-ajunge cuvântul pe limbă și Tu, Doamne, îl și cunoști în totul. Tu mă înconjori pe dinapoi și pe dinainte și îți pui mâna peste mine. O știință atât de minunată este mai presus de puterile mele. Este prea înaltă ca să o pot prinde. Vedeți aici, descris Dumnezeu ca fiind ființa care pătrunde dincolo de orice mască pe care noi ne-o punem și ajunge să cunoască inima, gândul și chiar vorbele pe care urmează să le spunem, dinainte să le spunem. Și chiar acele vorbe pe care le mușcăm cu dinții, să nu iasă. Dumnezeu deja le-a știut. De asemenea, Dumnezeu ne-a știut și trecutul, dar și viitorul. Începând cu versetul 13, tot din Psalmul 139. Tu mi-ai întocmit rărunchii și Tu m-ai țesut în pântecele mamei mele. Te laud că sunt o făptură așa de minunată. Minunate sunt lucrările Tale și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Trupul meu nu era ascuns de Tine când am fost făcut într-un loc tainic, țesut în chip ciudat, ca în adâncimile pământului. Când nu eram decât un plod fără chip, ochii Tăi mă vedeau și în cartea Ta erau scrise câte zile? Toate zilele vieții, toate zilele care mi erau rânduite, mai înainte să fi fost vreuna din ele. Cât de nepătrunse mi se par gândurile Tale, Dumnezeule, și cât de mare este numărul lor. În aceste cuvinte vedem că știința lui Dumnezeu este atât de mare, atât de complexă, încât cu mintea noastră nu putem să percepem. Asta înseamnă că Dumnezeu ne-a cunoscut din veșnicie, pe toți cei care suntem astăzi mântuiți, pe toți cei care au fost mântuiți și au plecat la Domnul, toți cei care vor fi mântuiți în acest an și anii care urmează, deja sunt cunoscuți de Dumnezeu. Nici o ființă nu este ascunsă de Dumnezeu. Dacă ne uităm în Romani, capitolul 11, vedem acolo menționat chiar și numărul deplin al neamurilor. Asta înseamnă că Dumnezeu deja în 2014 se uită în viitor și știe când a fost mântuit ultimul suflet înainte să vină judecata finală. Dumnezeu deja cunoaște fiecare suflet care va fi mântuit. Dumnezeu cunoaște viața noastră. Spune Sfânta Scriptură că niciun fir de păr nu ne cade fără să știe Dumnezeu. Mă rog ca cei doi băieți care s-au hotărât pentru Dumnezeu să nu uite niciodată că Dumnezeu îi știe. Oriunde veți fi în Europa, în România, oricât de ascuns sau de expus va fi acel loc, Dumnezeu vă știe. Și Dumnezeu ne știe pe noi, pe toți. De aceea e bine să fugim de păcat. E bine să rezistăm împotriva ispitelor, pentru că Dumnezeu oricum știe. Gândiți-vă, atunci când venim noi la rugăciune, la închinare și la ascultarea cuvântului și zicem, Doamne, cât de mult Te iubesc, Dumnezeu deja știe.
ce am făcut noi acasă. Dumnezeu știe ce am făcut în ascuns. Dumnezeu știe ce gânduri am avut când am intrat în biserică. De aceea, nu așa că e bine să păstrăm cât mai curată conștiința, să ne luptăm în fiecare zi, să fugim de ispitele celui rău, să ne împotrivim prin cuvântul sfânt, amintindu-i celui rău: diavole, Dumnezeu mă vede. Și să-mi spun mie pe nume Andrei: Dumnezeu mă vede acum și ceea ce fac este scris undeva. În al doilea rând, o altă acțiune pe care Dumnezeu o întreprinde, prin care vedem dragostea Lui și prin care suntem chemați să fugim de ispite și de păcat, este predestinarea lui Dumnezeu. Versetul 29. Pe aceea pe care i-a cunoscut mai dinainte, i-a și hotărât mai dinainte să fie asemenea chipului Fiului Său, pentru ca El să fie cel întâi născut dintre mai mulți frați. Spune aici, i-a și hotărât mai dinainte. Termenul este Dumnezeu i-a predestinat. Mai dinainte să fie întemeiat lumea, Dumnezeu a știut pe cei care vor fi mântuiți și Dumnezeu a rânduit contextul în care ei să se poată pocăi. Gândiți-vă, toți cei care am crescut în familii de pocăiți, câte șanse existau în această lume să fim născuți chiar într-o familie în care există Biblia în fiecare zi. Gândiți-vă, cei care ne-am întors la Dumnezeu, prin câte circumstanțe ne-a trecut Dumnezeu și cum a cârmuit viața noastră, în așa fel încât într-o zi să auzim chemarea lui Dumnezeu. Prin predestinarea lui Dumnezeu ni se arată modul în care Dumnezeu creează un context în care noi să ne putem pocăi. Dumnezeu ară terenul, Dumnezeu pregătește terenul și apoi când sămânța este pusă, șansele de a fi recoltă sunt foarte mari. Dumnezeu ne-a rânduit pe fiecare dintre noi mai dinainte să fim asemenea Fiului lui Dumnezeu, și anume Domnul Iisus Hristos. Ne uităm în Sfânta Scriptură și vedem cum Dumnezeu l-a predestinat pe Avram să fie părintele multor națiuni. Dumnezeu l-a ales din veșnicie. De asemenea, Dumnezeu s-a uitat în Israel și n-a găsit decât un băiețel cu chip frumos și păr bălai să fie împăratul lui Israel și să nimicească armata filistenilor. Dumnezeu s-a uitat în lume și din toată această lume a ales o fată, o fecioară și un băiat, un tânăr, și prin ei Dumnezeu a îngăduit să fie născut Fiul Său cel Sfânt. S-a uitat Dumnezeu și a văzut 12 bărbați și pe aceștia a ales să fie ucenicii Săi, apostolii și piatra pe care Dumnezeu a zidit biserica. Dumnezeu s-a uitat în Năsăud și din miile de oameni care sunt aici, ne-a ales pe fiecare din noi. Poate a fost o seară de evangelizare pe care Dumnezeu a rânduit-o, poate a fost o cântare anume pe care Dumnezeu a predestinat-o, un mesaj anume care să atingă inima noastră. Poate am fost în spital și Dumnezeu a trimis medicul anume sau o persoană care ne-a vizitat anume și un text special care ne-a mântuit. Vedeți cum Dumnezeu pune toate lucrurile cap la cap în așa fel încât pe cei pe care i-a cunoscut mai dinainte să-i hotărască spre mântuire. Să nu uităm niciodată toată lucrarea pe care Dumnezeu a întreprins-o pentru mântuirea noastră. Toate acele evenimente care s-au succedat una după alta, în așa fel încât noi să fim răscumpărați, să fim scoși de sub puterea diavolului și să fim mântuiții lui Dumnezeu. De aceea, când vine ispita, să ne amintim că noi am fost predestinați de Dumnezeu. În al treilea rând, vedem în versetul 30 că pe cei pe care i-a hotărât mai dinainte, i-a și chemat. Și chemarea lui Dumnezeu a fost specială. În al treilea rând, este chemarea lui Dumnezeu. Când vorbește aici Sfânta Scriptură despre chemarea lui Dumnezeu, se referă mai întâi la auzirea Evangheliei. În Romani, capitolul 10, ni se spune că credința vine în urma auzirii. Deci, auzirea este deosebit de importantă. Însă dați-mi voie să vă întreb, câte seri de evangelizare, câte predici, câte îndemnuri din Sfânta Scriptură n-au trecut pe lângă noi și le-am auzit numai cu urechile, dar parcă nimic nu picura în inimă. Până într-o zi,
când parcă un cuvânt a pătruns dincolo de urechile noastre, până în inima noastră și a început viața. Când vorbește aici despre chemarea pe care Dumnezeu o face, Apostolul Pavel se referă la nașterea din nou, când după ani de zile, după luni întregi, după zile întregi, după multe predici, ajunge un cuvânt să pătrundă în inima noastră și inima de piatră să se spargă și să fie înlocuită cu o inimă de carne. În cartea Ezechiel ni se spune că Dumnezeu prorocește că va veni o zi în care va lua inima de piatră din inima evreilor și din inima credincioșilor lui Dumnezeu și le va da o inimă de carne, o inimă de piatră înlocuită cu o inimă de carne. Când vine cel rău să ne ispitească, să ne amintim că a fost o zi în care am fost născuți din nou. A fost o zi în care Duhul Sfânt a venit în noi și ne spune Sfânta Scriptură că atunci când Duhul Sfânt vine în noi, când suntem botezați cu Duhul Sfânt, este de datoria noastră să ne umplem de Duhul Sfânt constant. Asta înseamnă să mențin legătura cu Sfânta Scriptură, legătura cu Dumnezeu prin rugăciune, prin post și în fiecare zi să mă golesc de firea pământească și să mă umplu de Duhul Sfânt. Vedeți, odată ce ne naștem din nou, ce Dumnezeu ne schimbă inima, începe procesul de sfințire. Un proces anevoios în care, asemenea copilașilor, facem primii pași, cădem, mergem mai departe, cădem, dar cu timpul devenim copii, adolescenți, tineri și apoi oameni maturi. Cei doi băieți care sunt aici și tinerii care au fost botezați în luna trecută, încă se află la început și fac câțiva pași, cad, se ridică, mai fac câțiva pași, din nou cad. Este de datoria noastră să îi însoțim și să nu zicem, nu, uite, abia s-a pocăit și iar o căsut în păcat, ci să zicem, Doamne, dacă m-ai ajutat pe mine în procesul creșterii spirituale, dacă eu am ajuns să fiu un om matur, să fiu un om tare, așa cum spune în capitolul 15, noi cei tari suntem datori să răbdăm slăbiciunile celor mai slabi, adică să vină alături de acești tineri, de băieți, de fete, să vină alături de noile persoane care s-au întors la Dumnezeu și să-i ajut, nu să-i critic, ci să spun, uite, vreau să petrecem câteva zile în post și rugăciune, hai să ne rugăm, hai să vorbim din Sfânta Scriptură. Vedeți, e o mare diferență între a încerca să ajutăm, criticând, prin aluzii, na uite, iară, așa și așa și așa, și cea de-a doua variantă, prin care ne luăm timp, energie, ne întâlnim, ne ducem poate la pești și povestim și discutăm din Sfânta Scriptură, sau ne ducem undeva pe deal, sau mergem chiar și aici la biserică și vorbim și încet, încet, în timp, se crește. Când vine cel rău să ne ispitească cu ispitele lui, să ne amintim că Dumnezeu ne cunoaște oriunde am fi. De asemenea, să știm că Dumnezeu are un plan cu viața noastră și Dumnezeu ne-a mântuit chemându-ne și dându-ne o viață nouă, prin inima nouă. Dar de asemenea, spune Sfânta Scriptură că Dumnezeu ne-a și socotit neprihăniți. Deci, în al patrulea rând, justificarea pe care Dumnezeu a făcut-o în dreptul nostru este cea mai de preț și cel mai puternic argument împotriva diavolului. Zice aici în versetul 30, pe cei pe care i-a chemat, i-a și socotit neprihăniți. Oare ce înseamnă să fim socotiți neprihăniți? Dacă toate celelalte acțiuni ale lui Dumnezeu au avut în vedere omniștiința lui Dumnezeu și lucrarea Duhului Sfânt, când vine vorba de a fi socotiți neprihăniți sau justificarea noastră, se are în vedere sângele scump care a curs pentru mântuirea noastră. Pentru că a fi justificat, a fi socotit neprihănit, înseamnă a fi declarat nevinovat de Dumnezeul Judecătorul Suprem, pe când noi eram vinovați. Și Dumnezeu se uită la noi și vede că firea noastră pământească este mereu cu noi, asemenea acelei butelii pe care o ținem în brațe,
Este în fiecare zi cu noi. De asemenea, diavolul este mereu cu noi și ne ispitește și parcă este toată ziua în spatele nostru și creează contexte să cădem în păcat. Și cădem în păcat. Dumnezeu pe astfel de oameni îi declară nevinovați. Asta înseamnă că Dumnezeu se uită la noi ca și cum niciodată n-am fi păcătuit, ca și cum n-am avea firea pământească, ca și cum diavolul niciodată nu ar fi declanșat un păcat în viața noastră, ca și cum am fi perfecți asemenea Domnului Iisus Hristos. De aceea, în Romani, capitolul 3, scrie, începând cu versetul 25, pe El Dumnezeu l-a rânduit mai dinainte să fie, prin credința în sângele Lui, o jertfă de ispășire, ca să-și arate neprihănirea Lui, căci trecuse cu vederea păcatele dinainte, în vremea îndelungii răbdări a lui Dumnezeu, pentru ca în vremea de acum să-și arate neprihănirea, adică să-și arate dreptatea a Lui, în așa fel încât să fie neprihănit, adică nevinovat, și totuși să socotească neprihănit pe cel ce crede în Isus. Asta înseamnă că în așa fel încât Dumnezeu să fie nevinovat în declarația Lui și noi să fim nevinovați pe când suntem vinovați, a trebuit să moară Domnul Isus pentru noi. Și spune de asemenea în 1 Petru, capitolul 1, dacă chemați ca tată pe cel ce judecă fără părtinire, pe fiecare după faptele lui, purtați-vă cu frică în timpul pribegiei voastre, căci știți că nu cu lucruri pieritoare, cu argint sau cu aur, ați fost răscumpărați din felul de șer de viețuire pe care îl moșteniseră de la părinții voștri, ci cu sângele scump al lui Hristos, mielul fără cusur și fără prihană. Dintre toate acțiunile lui Dumnezeu, acesta este apogeul. Și atunci când diavolul vine, Dumnezeu ne spune să vă temeți de mine, să vă purtați cu frică, pentru că pentru justificarea voastră nu s-a plătit aur, nu s-a plătit argint, nu s-a plătit lumea întreagă, ci s-a plătit sângele scump al Fiului meu. Tocmai de aceea în Evrei ni se spune că cine păcătuiește cu voia, pentru el nu mai există o jertfă de ispășire, pentru că ajunge să calce în picioare sângele scump al lui Hristos. Dacă niciuna dintre celelalte acțiuni ale lui Dumnezeu nu ne oprește din a păcătui când diavolul ne ispitește, sângele lui Hristos ar trebui să o facă. Dacă nu, e o dovadă că niciodată nu ne-am întâlnit cu Dumnezeu. Dacă nu mi se moaie picioarele, dacă nu mi se usucă gâtul și dacă nu mă îngrozesc când mă gândesc că sângele lui Hristos a curs pentru mântuirea mea și asta mă oprește de la păcat, asta înseamnă că niciodată n-am înțeles valoarea jertfei Domnului Iisus. Și da, sunt un membru într-o biserică, aud Evanghelia în continuare, însă inima mea este tot de piatră. Inima mea nu este de carne, nu dă viață, pentru că nu a venit viață din Hristos în mine. Oare prețuim noi mai mult sângele Domnului Iisus sau îl folosim ca pe o scuză ca să păcătuim din nou, zicând, dacă Dumnezeu m-a iertat până acum, cu siguranță mă va ierta și de aici înainte. Un astfel de om nu s-a întâlnit cu Dumnezeu, ci un om care îl cunoaște pe Dumnezeu și cunoaște valoarea sângelui Domnului Iisus, va fugi de păcat, va zice, de dragul Domnului îl iubesc și urăsc păcatul. Pentru că în versetul 32 scrie așa, El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său, ci l-a dat pentru noi toți, cum nu ne va da fără plată împreună cu El toate lucrurile? Dacă Dumnezeu l-a dat pe Iisus ca să fim mântuiți și să fim izbăviți din păcat, oare nu ne va da și posibilitățile de a ieși din ispită? De aceea, haideți să ne amintim că Dumnezeu ne vede, Dumnezeu are un plan cu viața noastră,
Dumnezeu ne-a chemat la viață, Dumnezeu ne-a născut din nou și mai de preț decât toate acestea este faptul că Dumnezeu l-a dat pe Domnul Iisus. De aceea, dintre toate acțiunile lui Dumnezeu, aceasta este singura care este ilustrată prin cina Domnului, prin pâine și rodul viței. Dintre toate, justificarea noastră sau socotirea noastră ca oameni neprihăniți este ilustrată prin această poruncă, și anume cina Domnului. Însă Dumnezeu nu are un plan cu noi doar pe acest pământ, ci are un plan cu noi pentru veșnicie. Spune în Sfânta Scriptură, în 1 Petru, ca străini și călători să ne luptăm cu poftele care sunt în inima noastră și să ne luptăm cu ele pentru că ele se războiesc cu sufletul nostru. Dar noi suntem străini și călători. Și așa cum spune și în versetul 30 din Romani 8, pe aceea pe care i-a socotit neprihăniți, i-a și proslăvit. Deja Dumnezeu se uită din perspectiva veșniciei înspre noi și se uită la momentul în care viața noastră se va încheia. Trupul va merge în pământ și sufletul va merge în odihnă. După aceea, sufletul se va întoarce, trupul va fi înviat, ele se vor uni din nou și vom sta înaintea tronului de judecată din cer. Iar apoi vom păși în cerul minunat al lui Dumnezeu. Dumnezeu deja se uită din viitor înspre noi și zice, pe voi deja v-am și proslăvit, deja v-am cu mine în împărăția mea, deja Fiul meu s-a întors după voi și și-a răscumpărat mireasa. Voi deja sunteți ai mei și nimeni nu vă va smulge din palmele mele. De aceea în versetul 31 se ajunge în acest strigă de bucurie prin care Pavel zice, deci ce vom zice noi în fața tuturor acestor lucruri? Ce vom spune noi când vor veni ispitele? Ce vom zice noi când va veni încercarea? Când păcatul va sta înaintea noastră la distanță de un pas, ce vom zice noi? Vom zice, da, vreau păcat, sau vom zice, îl iubesc pe Dumnezeu mai mult? Dacă Dumnezeu este pentru noi, cine va fi împotriva noastră? Dacă diavolul este împotriva noastră, nu-i mai tare decât Dumnezeu care este cu noi. Dacă locuința morților, lumea întreagă și toate păcatele și ispitele vor năvăli asupra noastră, nu ne vor birui, pentru că Dumnezeu este cu noi. Și El care ne-a cunoscut, ne-a predestinat, ne-a chemat, ne-a născut din nou, ne-a justificat, ne-a și proslăvit deja. Așa că atunci când în seara asta ne ducem acasă și ispita e acolo și bate la ușă și vrea să intre în viața noastră și să producă păcat, mâine când vom fi la lucru, într-o zi în săptămâna viitoare când vom fi singuri sau vom fi sub influența mâniei, să ne amintim că Dumnezeu atât de mult ne iubește încât a întreprins toate aceste acțiuni ca să fim ai Lui, să fim curați, să fim smulși din acest păcat al lumii, din această lume plină de nelegiuire. Dacă ne vom întoarce acasă și vom cădea din nou în păcat, folosindu-ne de Sfânta Scriptură ca argument ca noi să trăim în păcat, e o dovadă că niciodată nu l-am cunoscut pe Dumnezeu. Dacă ne vom uita la cruce și vom zice, Doamne, și astăzi mă vei ierta, lasă să păcătuiesc, nu l-am cunoscut pe Dumnezeu. Dar dacă vine ispita și mă uit în mine și văd pericolul de a cădea în păcat și zic, Doamne, acum îs pe punctul de a cădea, te rog, scapă-mă, te rog, izbăvește-mă. Dumnezeu este credincios și pregătește și mijlocul să ieșim din acea ispită. Poate suntem în fața calculatorului și o imagine apare și fix atunci apare soția sau soțul sau părinții, e bine să ieșim. Sau cineva ne supără și vine un verset în Sfânta Scriptură. În loc să ignorăm versetul, haideți să ne prindem de acest verset, să zicem, Doamne, îmi frânez limba chiar acum și mă leg de versetul acesta. Doamne, ajută-ne și ține-ne aproape de Tine, pentru că diavolul va lupta împotriva noastră fără milă. De aceea te rugăm, întărește-ți biserica Ta. Amin.
săptămâna următoare să fim oameni biruitori. Știți de ce? Celui ce va birui, spune în Apocalipsa, îi voi da să șadă unde? Pe scaunul de domnie a lui Dumnezeu. Vor veni ispite în dreptul lor, vor veni ispite în dreptul nostru, dar haideți că avem resursele necesare să fim oameni biruitori în Iisus Hristos. Haideți să cântăm ridicați în picioare. Nu uitați, următoarea întâlnire va fi miercuri. M-aș bucura să fie un așa auditoriu și miercuri, da? Amin? Domnul să ne întărească, Doamne ajută și prin aceasta vom dovedi că îl iubim pe Iisus Hristos. La major, da? Pentru noi e taină mare ce va fi în viitor. Poate e o zi cu soare, poate e o zi cu nori, însă știu că îngrijorarea să o las va trebui. Dumnezeu
Amin. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos, iubirea Tatălui și părtășia Duhului Sfânt să fie și să rămână cu noi de acum și în veci. Amin. Adunarea liberă, nu uitați, trebuie să rămânem puțin în urmă să ne sfătuim pentru duminică.